bun, people, dar eu închid camera, I'm sorry. Da, trebuie consent, nu merge așa. Trebuie să le ceri consent. Exact. Mai zice cineva o chestie. Okay. So, what can an old soldier do to preserve his status and power? What can an ancient demon do to survive in an unknown world hunted by his peers? As both were struggling to find an answer alone, they found their purpose together. And so a dark pact was made between Sir Leofric, the hero of the common soldier hill in Stilsnow, and an exiled demon named Sinastra Gorga. Now, the captain would receive the demon's strength and vitality, and in return the demon could use his spell magic to feed upon the flesh of the people of Stilsnow. Accused by Sir Leofric and labeled as heretics, you all began to move against your common enemy to show the world his true colors and clean your names in the process. Using illusion magic, your quick wit and swift judgment, you managed to overcome this challenge and reveal the hidden demon inside the captain. After Lord Leofric lost control, the demon burst out of his flesh and killed him in the process. Sinastra Gorga presented himself with confidence, with strength, and with a smile. As he summoned forth his hiding minions, then a great battle ensued. But in the end, you and your makeshift allies were victorious. After the curtain fell on the bloody battle, the soldiers of the Empire yelled in jubilation, heralding the dawn of the Trailblazers, the new heroes of Stilsnow and the saviors of the common folk. In the meantime, your friend, Kerebas, used his spell magic to devour the heart of this Sinastra Gorga and learned many things in the process. Then Lord Bastian presented himself before you, the wannabe ruler of this little town that resides in the heart of the Frostlands. As he presented himself to you, you presented yourselves to him, and he called you heroes of Stilsnow and gave you a heads up that he is going to prepare a lavish feast for you, and that he is going to invite you to his mansion to celebrate your victory and to get to know you better. With this, you all took your leave, left the Stilsnow proper behind, and went to the Brimstone Inn, where you spent a few gold coins, to rest for the evening. You bought lodgings, the same lodgings that you've taken the last time, and you had a good long rest as a new day begins. Este data de 20 Overlent the Fading, anul 500 Atnos Imperium, o zi de sâmbătă. As the curtain opens, the stage is yours. What do you guys want to do? Dar înainte, să nu uităm. Tempura. Ce e tempura? Am făcut și baie, zic, o seară înainte. Să că nonsen. Și am povestit o țără. Da. Tempurați. Na, eu n-am intrat în toate detalii. Acum, la fiecare Nu, eu am zis. aproape în fiecare episod voi faceți o baie într-un onsen. Dar nu mai știu dacă am hotărât să mergem sau să nu la bal. Știu că luați o hotărâre, dar nu mai știu. Am zis că mergem. Am zis că mergem ca să ne punem bine cu madame. Ca
să avem după aia cumva de ea și de guild. Ok. Cred că am întrebat-o, nu? Parcă și-am întrebat-o dacă ea Da, Azi dacă zice nu zis că ar fi o problemă. Ați discutat cu The Madame, da, ea v-a zis că până la urmă este alegerea voastră, nu o să vă forțeze să faceți absolut nimic, dar ar fi bine for the White Stand Hall, pentru ea, for the... maybe even for your own interests. mai dulce, le zici un pic să facă liniște, te rog. Maybe even for your own interests to create a good relationship with this Lord Bastian. Fiind până la urmă liderul din Steel Snow, adică the noble who has the most authority here in Steel Snow. Good. Și acum suntem la el. Sunteți la Brimstone Inn, corect? E în jur de ora 8 și ceva dimineața. Și da. Aveți toată ziua la dispoziție. Dimineață, când ne trezim, Orion, darling, o să fie Eco lângă tine în pat. Bă! Stai în pat cu mine sau stă lângă pat? Nu, în pat cu tine. Dacă e un pic așa de loc pe margine, știi, ea e acolo așa, cu spatele, cumva, dar stă cumva lipită de tine în pat. La primele semne cât te miști, cât te-ai trezit, se trezește și ea și... Oh, good morning! Fabulous day, isn't it? Good morning. Se întinde un pic, mă ridic, mă duc în partea mea de cameră pe patul meu să-mi adun lucrurile și... Wait a second. Were you in bed with me just now? Wait. I see you at so breakfast. early. Și pleacă în cameră. Nu știu ce zis. Agent, tu te trezești și eu sunt la tine în față. I'm a bit confused, but I guess. Will she? I need to ask her later, I think. Am ieșit din cameră cât de repede am putut, încercând să nu fie weird, dar... Okay. I guess my conditioning made it so that I was up earlier and I'm already in the dining hall. Atunci o să vin, iau repede cumva, că mai am hainele rupte pe mine și o să vin și... Aveam parcă breakfast, așa-i? Inclus. Aveți mic dejun inclus, corect. Then I go to breakfast. Already there. Actually, Yeah. same. Ciao. Voi erați toți la masă acolo așa, dar dark and brooding și... Chowing on plain oats. Ok. Black coffee și din alea. Whatever suits your fancies. Okay, so you go and find... Stai că vă și pun pe hartă de altfel. The Brimstone Inn. Vă găsiți o masă, e o dimineață destul de liniștită, destul de pustiu. În afară de voi, nu știu dacă ar mai fi probabil unul sau doi clienți undeva, fiecare separat în colțul lui. It seems to be a very slow morning. După ce vine Echo, care sunteți momentan în the inn? Definitely. The two dark boys, probabil. The Dark Boys. Yep. Exactly. I will take my time doing my usual preparations, groom myself a bit so that, you know, I look better, especially since, you know, I probably was roughed up pretty bad yesterday, and so I need to compensate now to look good for the, especially for the ball. Okay. So, you prepare yourself for whatever comes next. You will have a really nice and chill breakfast, and at some point, a group of about, I'd say, 8 or 9 Imperial soldiers come in. În contrast față de data trecută când a mai fost un astfel de grup, când probabil era același grup, doar că data trecută era în frunte cu Sir Leofric. Da. Și cu Sir Leofric și erau
happy, râdeau, făceau glume, mișto și așa mai departe. De data asta îs toți, like, foarte sobri, foarte melancolici. They just enter the Brimstone Inn and they stop. They look at you. They look for about, I'd say, 10 seconds or so, making it pretty uncomfortable. And then they all just go to the bar. And after 2 or 3 minutes, one of them comes at your table, looks at you. Hello there. I try to break the ice by greeting him. Greetings. I am Sir Leonard. How can we help you, Sir Leonard? You are the Trailblazers, correct? Yes, you remembered our name already. We feel honored. Well, you do have a way of making yourselves known. I am not here to cause any trouble. I am here on behalf of my fellow warriors to give you our thanks because you've exposed something that shouldn't be allowed to exist in our ranks. At the same time, I am here to give you a warning. Know that even though we are grateful for what you did, some of us do feel resentment or hate because every one of us respected and loved the captain. We are very disappointed that he resorted to such a devious act and made a... Nevertheless, some believe that he was controlled and that he was innocent, and maybe that is true. We will never know now, will we? Se uită la voi. Again, Yes, I suppose that is true. I think I understand how you feel. You probably were... Maybe you would have been happier being blissfully ignorant of the things that he was doing, but he had to be stopped. I hope you can understand that. He was causing a lot of suffering, and nevertheless, I'm sure he was once a great man, and the wrongs that he did do not erase all the good he has done for the people. I'm sure he was a very capable and upstanding and honorable soldier of our great empire. as you say this, you watch as two... Ești pe mân, Adrian. Poftim? Adrian, ai pe mân. Ești pe mân. Francis, I remember him for the man he was, not for what he did at the end. When he was harboring a demon inside of him. Well, regardless, vedeți two guards bringing you ale. Câteva halbe de ale sunt trântite în fața voastră pe masă și zice: This is on us. It's How generous, thank you. Thank you, Trailblazers. Mă adresez vouă acum. What do you say? I think there's enough room at the table. Should we invite them to join us for breakfast? Maybe Sure, But, good ease morning, some if that's what you tension. want.
If that is what you wish, Orion dear. How can I say no? Of course, join us, merry men. How about a night Vreau să vă cer opinia, nu vreau eu să fac decizia, dar asta ar face Orion, probabil. Ca să... Parcă era 8. Și eu am răspuns. Or the table next to us, come. Let us open a day with some nice eggs. Very well, if you would have us at your table, we would be honored. It is good to get ourselves accustomed to each other if we are to work together, the adventurers and the soldiers of the Empire, I mean. Yes. Boys, And as we now are adventurers of this mighty and glorious empire, so I would also like to say thank you for trusting in us yesterday during that so harsh battle. You all stayed your arms and didn't attack us, and you listened to our desperate pleas for help when we said that horrible demon took hold of your dear captain. Thank you for trusting in us, adventurers of the Empire. So tot grupul ăla de vreo 9 Imperial soldiers, they all come at your table, they pull some of the chairs nearby, and yeah, there's a really crowded table now in the Brimstone Inn. Sunteți voi toți și vreo 9 soldați. Some of them give you like a mean eye, se uită la voi supărați. Probabil sunt din aia care ori au fost loviți de ciocobos în momentul în care ați ieșit, sau de cart, sau... Le fac ochiul la aia care-s mai așa, le fac... sau poate printre ei din aia care a luptat cu voi și i-ați rănit, sau cine știe, sau poate cei care au fost răniți sau omorâți de voi în bătălia aia, poate au fost apropiați cu unii dintre ei, but nevertheless they are reasonable enough to understand that Da, parcă nu omorâ pe nimeni. ba da, vreo 2 au murit. Dacă vă uitați pe registrare, sunt unii care... Dar nu noi am omorât. Na, în haosul respectiv au murit. Că au fost loviți de ciocobo sau călcați de cart sau așa și-au căzut și și-au dat, mai ales ăla care au sărit super Batman, super hero style și-au căzut și și-au rupt coloana, ăla e cam mort. Dar... Eu nu am văzut, eram în față. Dar ideea e că nu sunt proști, sunt reasonable enough and educated enough to understand that the captain did a shameful thing and that he basically pissed on his own legacy. And that is something that their honor will never accept. Cel puțin ăștia de aici. Who is to take his place, Selena? The captain's place, I mean. For the moment, it is still too soon to understand such things, but there are a few prospects. Unul dintre ei zice că one of them is Sir Leonard here. He is a very well-known and respected soldier. Thank you. It's fine. There are of course others who are much more competent than I am. This will take some time. I presume a few weeks, maybe, or so. Probably faster. It depends on the nobles and the church. In all honesty, they are the ones who decide who the captain is, who takes charge of the soldiers, the barracks. Of course, I do not presume to know the most important inner workings of the empire. In the end, do be. I do believe that Lord Bastian is the one who's going to have the final word. But of course. Please be vigilant though, so that future attacks from the evil of the demons may be prevented or snuffed out sooner. Maybe am have two aflat. captains next time. Cum? Maybe have 2 captains next time. Great suggestion, dear Reno.
things are really slow to change here in Still Snow. I don't believe that they will change the way the soldiers are organized. Not unless some of the founding families, I believe, intervenes. But this is above my paycheck. I believe that we've wasted enough of your time. It is high time that we resume our duties. Thank you for having us. Cred că da. Se ridică de la You're masă. very Joining welcome. us. Have a great day, everyone. You too. I always enjoy starting my day surrounded by beautiful men. Have a great day. Fac iarăși cu ochiul ăia care erau mult mai încruntați la noi. Fac așa cu mâna. Zice, as he puts his hand on his chest, may divine Horus guide you and protect you. Then divide guide you too. I just nod and do like a salute. Okay. So the soldiers take the leave. Before leaving, they do salute the proprietor of the the owner of the Brimstone Inn. Tipul care la bar Lord Heathgriff Hazeldine. And they all leave. I will just push the beer in front of me. I will not touch this beer. I will follow my Dark Knight and think so way too early for this. Yep. But cute gesture, I guess. It is what it is. I don't like wasting things, but I agree. I think it is a bit early for drinking, and after what happened last time, I think I will just stay away from drink altogether for a while. But Este și it was Andrei. nice of them. Are you? I was going to give it to you. Seeing as how you liked it. Oh, you're such a teaser, Renaud. Did you all have a nice rest? I assume you're all recuperated and ready to start a new day as adventurers of the Empire. Well, Yes, I even cast my mage armor on me already, so, you know, I am always prepared, because you can never know when trouble might crop up next. That is true. I have also prepared some different kind of magics for today and maybe tomorrow, depending on what we do. What are we going to do today? I remember we talked about maybe speaking with the Madame more, and then waiting to hear when this Sebastian shall await us, but no, we definitely have to talk to the Madame. I'm assuming the summons Yes, and we will get our papers too, if I'm yes. not mistaken. Yes. I don't think the Finally. summons for us will come here at the inn. No, I also don't really wish to discuss such matters out here in the open. I think that the hall is best. Let us just finish our breakfast and be on our way. O să mai mănânc și de la mine mai rămâne poate un pic de ou sau nu știu cine mai dat ce și o să iau și să vreau să-i pun lui Renaud pe farfurie. Cu mâna. Nu, cu furculiță, linguriță, nu știu, iau și spun here, eat up, you need extra spray. Așa. Nu, mă rog, știi, zice. I will Funcție tell extra. most Funcție things. extra că you've had quite a taxing day yesterday, so extra protein for you. Thank you. You seem in a very good mood today, Echo. I couldn't help but notice. I've had a wonderful night's rest after all of the shit that happened yesterday. My arm is finally better. Thank you for the healing. I'm still a bit pissed off that my blazer got cut again, but I'm sure we can fix that today, tomorrow, somewhere. Easy fix. I am in a good mood because my plan worked.
We had a magnificent spectacle. The guards didn't attack us once yesterday, which helped all of us. Pur așa mâna un pic pe umăr Breno. We had better, we had a better chance because of that. So, yay. Also, we are going to talk with the madam. We are going to get our papers. If we have to talk to this Lord Sebastian, I'm sure it will be quick. Bastion. Nu așa? Bastion. This Bastion. Bastion. Ce-am zis? Ți-ai zis What's Sebastian. wrong with it? You probably. Sebastian. Croșițuji. His first name Am is uitat. probably Sebastian. Probabil, da. So I'm sure it will go really quick. Agent here will step in for us, talking with the nobles. Maybe even Renault here can chime in with some extra knowledge. So that will also be done quick. Then we have to talk with the madame, maybe get some supplies, and then we are off into the sunset with our new adventuring papers. Great! It's been great so far. And find Induk and I don't think you should count on me very much to carry conversations because I do not wish to draw attention to myself. Oh, but Agent darling, you are the only one who is a noble, who was raised as a noble here in the Empire. Or Yes, am I but mistaken? you I am- can just make small conversations, Agent. Carabas here Uh, was trusting Cred că you nu to știu, handle this. lui Bastion n-am avut disguise, nu? Adică am rămas aura așa. Deci, Ai fost aura. Așa ai spus. Păi tu așa ai spus. Așa ai da, spus. da. Well, Dar știm că ăsta e un nobody, e un secret mai important, dar eu știu că am durat prima data trecută cam care-i cât de Also, important el. am mai văzut aura prin oraș, nu? Păi da. Da. Deci nu e chiar Da. Da. the biggest of red flags. Da. Good, then let's head to the White Hall. Yes, the White Stand Hall. White Hall. Și on the way, eu aș vrea să... Adică vă zic și vouă că vreau să intru la un magazin. Unde? Trebuie ceva gen Magic Shop, chestii. In the marketplace, I also saw some bookshops. Maybe you would be interested in getting a new book or some new stuff for your magic. I don't. If we never visit that, I would like to take Orion and maybe go to the outskirts of the town and maybe find our dear friend Imduk. Finally. Yeah, sure. That we should probably remember to bring him with us. Probably. Then I'll take Renault here and we will head to the Renault and Carabus because like we said we should not never go alone, okay? Never go alone. So Exactly. we Ok, will go- so Renault, Carabas and Agent, voi căutați un Magic Shop. Yes. Ok, și Echo cu Orion, cu Orio, mergeți să luați pe Induc. Yes. Oh, wait. Îl luați pe Indu, vreți să-l aduceți în oraș? Da. Why? He can turn himself, he can- make himself small or invisible. Oh. Orion can carry him like a decoration or something. We should not have him. We Ca o should blană, not- asta. Nu știu, așa știi că e pe spate, pe umăr, așa ca o chestie. Nu știu, wait, și o să dau cuiva sacoul meu. Who can get this repaired while you're in the marketplace? I'll get it. Yes, thank you. Și mi-au mantia aia, cape-ul și ăsta, pudul ăla și așa, dar trebuie... Iarăși am fost tăiată la mână de... Ok. Eu presupun că are unele spline de găuri, așa, știi? Dar nu e peticit sacou, are și petece diferit, dar e făcut artistic și tot e așa, for de estetic, știi? Dar trebuie făcut acolo ceva, da. Ok, so hai să o luăm pe rând. Odată, începem cu Echo și cu Orion. O să le iau pe Orion de mână și vreau să mergem așa de braț
să mergem înspre ieșirea, de intrarea pe unde am venit, l-am lăsat pe Indu acum 2 luni. Adică înspre sud. Afara orașului. Adică înspre sud. Ok. Okay. Do you have a method of calling him? Should we just shout? I usually just whistle 3 times and he will come to me. It has to be a very specific tune though. Știu că la posibilitatea asta Mircea, but we'll just roll with it, să zicem că îi induc. Sure. V-am zis că vă las și pe voi să aveți headcanon-ul vostru și anumite chestii și eu doar mă adaptez, mă improvizăm, e ok. Ok. Deci, Echo și cu Orion, voi ieșiți din The Brimstone Inn, care e fix pe colțul, cumva, în dreapta voastră e nordul. Îi duce înspre The Marketplace, în zona aia unde v-ați luptat cu Sinastra Gorga. Pe urmă mai încolo e cumva drumul ăsta principal care taie orașul în două și separă partea de The Common Folk area și partea de The Nobles, The Church și așa mai departe. Voi însă, Echo și cu Ryan, voi o luați înspre stânga, adică înspre sud, înspre ieșirea înspre sud, care duce pe drumul principal, ce mai departe ar duce spre capitală, spre The Ganabalt Empire. Cu cât vă apropiați mai mult de partea de sud a orașului, începeți să vedeți că o foarte mare parte din soldații care patrulau și erau în zona asta centrală s-au retras acolo, din ceva motiv. Vedeți, în momentul în care vă apropiați de The Southern Gates, they are open și vedeți foarte mulți soldați, dar sunt foarte frumos îmbrăcați, parcă armura e un pic mai îngrijită decât de obicei. Mulți dintre ei și-au luat cloacurile care sunt în mod normal scoase doar în momentul în care sunt ceva parade sau vine cineva care e foarte important sau are un anumit statut in the Empire. Și you can see there's a lot of things going on. O altă chestie ce vă atrage atenția e, și trebuie să vă dați la o parte, la fel ca toți ceilalți commoners, pentru că sunt foarte mulți soldați care duc de frâie niște cai foarte impunători, cai, nu ciocobos. Toți caii sunt albi, nu există niciun cal care să aibă vreo pată sau care să fie de o altă culoare, toți sunt foarte bine îngrijiți, foarte frumoși. Au pe ei tot felul de materiale din alea care se vede că sunt embroidered with great care, great craftsmanship, and they look very expensive. Some of them even have like gold leaves and like maybe golden thread woven into them. Caii ăștia au inclusiv armură. They are heavy war horses. Inclusiv pe cap, pe gât, pe spate. Și sunt 10 astfel de cai care sunt mânați cumva de soldații din Still Snow undeva. O altă chestie ce vă atrage atenția, dacă mai țineți minte, erau niște knights îmbrăcați în blue plate armor, care aveau niște glowing runes și aveau great swords, aveau helmetul on, nu li se vedea fața, care sunt și ei acolo și they make sure that everything goes smooth. So, e clar că e un interes în zona aia și că something is going on. O să-l strâng pe Orion mai tare așa de braț și o să zic ceva genul that I don't like the look of that doesn't look like something good. Don't worry, I'm sure it's nothing. It's not worth worrying too much. All right. Momentan, fluxul de populație cumva
neoprit, adică porțile sunt deschise, puteți să intrați, să ieșiți încă din oraș, dar e cumva heavily managed de toți knights ăștia și de soldiers, de fapt, și de knights ăștia în blue plate armor. Iar ce va atrage acum cel mai mult atenția cumva, vedeți un individ îmbrăcat tot în plate armor, cu un scut pe spate, a very beautiful ornate looking long sword la curea, cumva prins, cu un cloak alb cu a little bit of fur, și you see there's a blazon on the cloak as well, that looks like a shield with a sword, a wing, and some horses at the base, something like that. Very well made, very beautiful, probably even metallic thread, silver or platinum. This person, he looks to be a human, long brown hair. He holds his helmet under his arm and just talks with the soldiers, with the guards, and he looks very imposing, and everyone is like, cum să zic, toți da să trăiți, toți sunt pregătiți, sunt pe fază, tot ce vorbește ăsta cumva e automat asimilat de tot și toată lumea se execută. Heavy armor pe el. Poftim? Heavy armor. Plate armor cu AOE și cu alb. Și argintiu, silver metallic plate armor. Sunteți complet ignorați, doar de ăștia, doar câțiva soldați care ceva de genul vă zic, vă rog să treceți repede, să nu opriți circulația, ne cere scuze pentru the inconvenience, vă rog să treceți. Și puteți să ieșiți din oraș fără nicio problemă, nu vă oprește nimeni, nu... Ieșim, cu gluga pe cap. Ok, so you exit the city, în momentul în care ieșiți, gărzile vă zic că hope you had a nice stay here in Still Snow. Are you looking to return or... Yes, we'll be right back. We just need to take care of something real quick. May Divine Urus protect and guide you. Deci doar te guide eu. No, ieșiți afară din oraș, câteva minute mai la sud, vă retrageți undeva in the nearby thicket of the forest, in the woods, unde știți că l-ați lăsat pe Imduc. Okay, let's Orion, see. The stage is yours. Yes. Just a word of warning. I'm kind of shocked at whistling, but for some reason Induk really likes the sound, so we kind of just stuck with that. So I can't wait to hear. Let's see if I still remember it. So it's nu se va auzi pe Discord, nu? Nu, trebuie să... N-am auzit. Maybe hum it, poate dacă îl hamui se aude. Ok. Am fost foarte atentă. Mi-am așa un pic la urechi și am fost foarte atentă. Magnificent. Ok. Acum stau și aștept să-l ascult și vreau să miros, să văd dacă îl simt cum vine, dacă l-aud, dacă ceva. Ok. So, in about 10 to 15 seconds or so, începe să mișune ceva prin pădure și you do see an Imduk charging at you, very happy to see you. He just leaps in the arms of Orion, both giant, like really big frames. E forma lui de... Toată greutatea lui pe tine. He is a medium-sized creature, dar e suficient de făcut și de mare Imduk încât o persoană poate să-l călărească. Sare pe tine, începe să te lingă, începe să se frece cu coarnele de tine. Easy We are there. so happy to see you too. Yes, sorry we left you behind, boy, but we are here now. Are you ready for our next adventure? Încă stă la tine în brațe, știi, cu mâinile așa pe umeri, se uită la tine în ochi și respirația lui caldă cumva și urât mirositoare cumva
te stropește, like îți vine fix in your face. We Dar are, se lasă we are la going to need you. se lasă la un moment dat jos și vine și la tine Echo, te miroase un pic și he just gives Mă las you jos la el, mă las așa mai jos. he just gives you a nudge. Nu-i la fel de deschis față de tine, doar cu Orion e așa de happy. Dar O să fiu eu mai deschisă, știi? Dă O să din fiu, coadă. Yes, we are happy to see you, și din alea. ok, îl lasă să-l mângâi. He doesn't know you that well yet, așa că he's going to stick with Orion. Da. Da, dar o să-l vreau eu cumva, vreau să mă duc la el și așa direct cumva că I hope you have been well, have you been eating properly, are you well rested, all good around here? Și așa, deci vreau să altfel cum aș avea o conversație cu el și având feature-urile care le-am eu, aș putea să ne înțelegem ușor. He does speak common, v-a zis Ib, nu știu dacă vă mai țineți minte, adică he doesn't speak, sorry, he understands. Understands, come on. He understands understand. common. I have misspoken. He understands common. So he nods, he looks around and he like își lasă urechile jos, așa cumva supărat că a trebuit să stea atâta timp aici singur, da? Îi trece instant, ca un copil mic care se bucură că își vede, nu știu, părintele sau prietenul și he doesn't care You'll have anymore. to, da, o să zic că you'll have to go small, maybe even invisible while we are still in the city because it might be dangerous otherwise, but we will not leave you out alone like this again. We saw what was waiting for us inside. Now we know how to go about this situation with you. Let us go. Wait, just a second. Și mă duc un pic dacă avem ceva tufe sau copaci sau ceva prin zonă. Mă uit un pic acolo și adun niște ierburi, ceva plante. Avem ceva, nu știu, adun ceva random stuff sau dacă recunosc ceva, orice. Crengi, bețe, ceva, nu știu. Crengi și bețe, Adris, deci într-o like, mini pădure, tufișuri. Crengi și bețe, iau așa un braț de crengi și bețe. Okay. Alright, let's go. What do you plan on doing with those? I don't know what was happening at the entrance of the city, but we said we'll be right back, and if we just go out and come back like half an hour later with nothing, it will be less suspicious if I actually have something. So Imduk can hide in your coat or something, in your cape. Okay. Yeah, sure. So Imduk will change into his baby form, care e suficient de mică cât să poată să încapă într-un ghiozdan, în glugă și așa mai departe, and he can also turn invisible. I will ask him to do both, small and invisible. Okay, so he changes his form into his baby form, and he's going to become invisible as well. Și am un braț de niște crengi, bețe, așa, random. Okay, and you return back to Still Snow, to Whitestone Hall, sau unde? Da. Pe drum te mai întreb, I've been meaning to ask you, have you been cold last night, Echo dear? Oh no, it was the most pleasant temperature. Like I said, I had a really nice rest. I was just curious. No, all good. Okay. Are you still hurting from yesterday or something? Are you well? Well, I didn't take quite a beating as you guys did, but I am still a bit shook. Still trying to process a lot of the things that I saw yesterday, but like you said, we did a good thing, and I am very satisfied, happy with, and proud of us too. Oh yes, we did good. We were amazing. Yes. We should be proud of us. The plan worked. I may have some criticism because the show wasn't maybe as I imagined. I didn't expect our dear Dark Knight to fall, but I'm glad everything is all right now. Planul era să stai într-o căruță să urle la oameni. I wish I was more helpful than I was, but you were great. We are our worst critic, I know. So I could learn so much about from your acting. You probably noticed that I wasn't the most convincing at times, but it all worked out. You were magnificent. I have nothing to add. I adored your whole role.
thank you for your magic and for your support. We really needed Of it. course, anytime. Also, anytime. Noelle, she really helped us a lot too. So I don't know if it was a bit hazy yesterday evening, but I think we thanked her properly, right? I think so. Yeah, sure. Probably when we said our goodbyes, but yeah, a lot happened yesterday, so may Yes. not remember everything. But all in all, a success, a great day. Let us have an even greater one today, shall we? Yes, that's the Mergem. spirit. Yeah. Ok. Și mergem spre White Sand Hall. Let us go and meet up with the others or wait until they arrive. Și mergem. Okay, so the other group, Agin, Kerabus, and Renault. You all, dacă vreți să-i reparați costumul ăla lui sacoul lui Echo, you can go to Vor. Orpheon. Acolo unde erau aura aia. Da, la Orpheon and his daughter. Nu știu, un copper, I guess, v-ar costa să se repare. Do they have maybe fancier clothes? Yes, they do. They do have fancier clothes. Like how fancy are we talking? Like for Lord Bastion. Fancy. Like pentru atât de fancy, like for such high esteemed nobles, doar pe comandă, strict pe comandă, și hainele alea durează un timp până sunt făcute. Okay, then maybe go a little. Dar pentru not as fancy. like a fancy, like wealthy merchant or like, Yes, something like that. Something you could carry around. yeah, ceva de genul ăsta au. They do have inclusiv ceva rochii mai elegante, like it's like dacă vine cineva, să zicem the wife of a merchant sau un wealthy merchant și invitat la un bal, la un eveniment, are așa ceva. They are very well made, good craftsmanship, materiale de calitate și they are expensive looking enough. Aia zic, să pară mai degrabă fancy decât Da. să fie. Doar că prețul e în jur de între 20 și 25 gold for a piece. For a piece. For a piece. Da, the most expensive one he has would be around 50 or 60 gold one. Okay, We have 80 gold to our Cheaper, name. like a nice looking clothes care sunt... Astea nu mai sunt neapărat for a wealthy merchant, like a lower merchant would be around 5-10 gold, something like that. A piece. Okay. A piece, yes, a piece. Pay. I think we should get some. We are 5, yes. Carabas definitely needs. He does not. Spare your money for an outfit for me. I can handle myself. You do. Would they have something? Don't attract that much attention, and we can use them in the future for situations like this. Also, let of Ophelia is the child, no? E majoră, are undeva la, nu știu, 17, 18, 19 ani, ceva de genul parcă. Have her pick a dress for Echo. Ok, so, ca să nu stăm foarte mult pe chestia asta... Eram curios dacă reacționează ceva când intru ca și aura. că tu ești aura acum, corect. Data trecută ai fost human. E profesionist. E profesionist, vă recunoaște. He recognizes you, Renault. Teoretic și eu ar trebui să am cam aceleași trăsături, doar că... Da, dar ești aura, da. nu. Da. Well, look who it is. You are back. How can I be of service? Well, we need this shirt mended and some fancier clothes. Fancier clothes. I see you are with another of your friends. De fapt, cu doi timp și cu care sunt toți trei. Well met. Yes. Well met. Would these costumes be for you? Well, for the three of us,
Yes. We would need one that's a little bit, say, larger, or are you destul de înalt, nu? La M-am animal. gândit că probabil trebuie ceva mai custom made pentru mine, că-s mai mare, da. What race are we talking about? I mean, deja am uitat cum îi zice. Hrothgar. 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 Vodka. Right, I do have something put aside. There was a Hrothgar merchant. I believe it's almost over a year now. A dat comanda și n-a mai venit după ea. Whatever happened to him. So I do have that already, but it's a bit more expensive than the others. Să zicem că 10 gold ar fi pentru voi un costum normal și rochia și costumul ăsta pentru Orion ar fi 15 gold. Bucata. Bucata? 60. 30, 60. 60. Deci 60 gold v-ar costa ca să fiți toți echipați for a soare, a brunch, whatever. Am căzut eu. Da. Yeah, that would be great. Very well, very well. Thank you for your patronage. Ophelia, please, if you would be so kind. And take some measures, see if we need any fittings done, and make sure that our esteemed customers are satisfied. Și își ia chestia aia, nu vine acum, metru, așa. Și începe să vă măsoare, să facă some fittings. O să zic că durează un pic, cam 40 de minute, 50 de minute. O Mai să-mi puțin spui ce pentru- fel de rochie o să îmi facă pentru... Rochia va fi o rochie turcoaz, evident. Evident, dar și aia nu era întrebarea. Așa. E, cum să zic, cabaret style un pic, Mhm. dar mai elegant. It's not something very tailored for Echo. It's a generic, beautiful dress. But it's a dress. It is a dress, yes. Cu diferite tipuri de materiale, cu diferite layers, evident. Cu corset, are inclusiv corset. Super. No. Mâneci, umerii bufanți. No. Fain. Place expresia de fapt. Foarte fain. Ok, în Uhu. în spate are inclusiv o fundiță așa mai mare, care vine, deci tipic. Rochie de Băi, la- cumpătare? E 15 gol. 15. 15 gol. Fain. Ok, o să zic atunci Știu că nu-ți place, dar I would totally get it. hai să zicem 50 de Nu știu că nu-i minute. place. Adică, da, nu știu. Idee. 50 de minute, o oră maxim aveți toți costumele. Să sperăm că, costumul pentru Orion să arate bine. Toți aveți, tot așa, e un stil baroc, cu cravat. Cravata e prinsă cu ceva clemă metalică, cu auriu și has a nicely bluish socketed, like, probabil ceva piatră semi-prețioasă. Cămașa de desubt este albă, cu gât. La gât se pune un fel de eșarfă sau fular din așa, un material care de wraps around the neck și îl strângeți, peste care vine broșa aia și cravatul. Umerii sunt mai drepți, cumva să vă scoată în evidență trăsăturile. Un costum așa cu negru, frumos, aproape frac, like this fantasy longer looking frac. Pantaloni și o să zic că vă dă inclusiv ceva pantofi, like the most basic stuff. Nice. Most basic stuff. Yes. Că are el ceva colaborare with the leather worker pe aici. So, no. It's business. You are returning customers. Și vede că, începeți să evoluați în lume. Ok. So, I hope Looking good. that you are satisfied. This is the best I can do in an hour. If you want anything more pristine, more tailored to you,
I would need a little bit more coin and time. Maybe in future. Thank you very much. This is amazing. Very well. Take care. Renault, right? Oh. Yes. Very well. I like to remember my customers. Have a And great I like day. to remember my tailors. So I appreciate it. Hope to see you all again. cum arată Carabus? Păi dacă vă îmbrăcați așa cum sunteți acum, tot așa, costumele sunt aproape identice. Nu, dar trebuie să ne-l descrii pe Carabus cu cravat și cu Nu știu, asta el trebuie să vă Aia explice. vrem. El trebuie să Aia vă vrem. explice cum se simte el într-un costum. Eu v-am descris cum arată costumul. Da. Awful. Just dying on the inside. You get used to But it. you look like part of the Empire. The glory. Essentially, Dar nu ești acolo. Ecco. super poker face. Sometimes you have to sacrifice a little bit of your dignity to survive this empire, so yeah. And he says what he says all the time. Let's get this over with quickly. The quicker the better. So the other two fit the clothes, but age in your books, or what did you want to buy? No, I need to buy a diamond. Do you have the cash for it now? I do have, yes. Ați uitat că am luat 50 de gold din total. A diamond. So Yes. Eu m-am gândit Magic Shop că poate. Magic Shop in the Empire. Cam greu, like, dacă nu e the black market. I mean, this is... All the shops here are heavily scrutinized and, like, administrated, overseen by the church. So, Ok. they are all sanctioned by the church. Tot ce vând is, like, regularly verified. Foarte greu să găsești ceva anume for arcane stuff. Probabil ai găsi în alte orașe sau așezăminte sau towns sau whatever care sunt mai on the outskirts. Mai ales in the Frostlands nu ai găsi ceva for arcane specifically. Dar sunt 11.000 de shop-uri for your clerical needs, like different holy symbols din diferite materiale, robe pentru clerici și like tot felul de chestii foarte scumpe și pompoase for all sorts of priests and their... Da, că atunci că parcă și la Levi și este tot diamond era. Da, dacă vrei like diamonds sau chestii de genul ăsta, there are shops for that. There are the local jewelers who sell even beautifully like cum zice, șlefuite, cristale șlefuite, diamante și așa mai departe. Deci aia n-ar fi greu să găsești. Deci atunci mergem. Okay, so without any issues, you can go in one of those shops. Inclusiv dacă vrei diamante, clericii au nevoie foarte mult de diamante și de chestii de genul ăsta for their spells. So, like în momentul în care intrați într-un magazin, imaginați-vă peretele din stânga e plin de cădelnițe. Tot felul de, unele sunt făcute din argint, unele sunt din platinum, gold, diferite tipuri de incense for all sorts of clerical rituals, religious rites. O grămadă de tipuri de robe și sunt inclusiv jewels și inclusiv like crystals, diamonds, rubies and so on. So, without any problems, you can buy a diamond worth 50 gold. Yes. Ok, poți să-ți notezi atunci dacă vrei la tine în inventory că ai un diamond de... Și îmi scad 50 gold și rămân cu 3 gold. Da. Hai să văd că poate și există... La equipment, nu? Ar trebui să... Poate nu, la consumable. items, știi? Poate există... Nu-i consumable. Nu, ăsta nu se consumă. Depinde de spell ce zice, dacă Păi zice că nu, consumă, am am specificat. pentru chromatic orb. Trebuie, nu. Uite, Ah, există. pentru corp nou, da. Există, stai că am și pot să ți-l și dragui, să ți-l pun un diamond.
Uite. Pentru băi. Revivify. Și Opa, da. poți să-ți notezi pe el că ăsta e 5000 gold pieces. Poți să-ți schimbi acolo că e de 50 gold. Îți schimbi tu? Da. Ok. Price 50. No, Da. și poți să-ți notezi pentru ce? Ne apare? Da, nu, Da. tot ce mi-apare. Nu stai așa. Eu mi-am pus, am dat edit 50, uite, dacă dau edit mi-apare 50 acolo, dar în el nu apare, dar e ok. Ba, apare acum, 50 gold. Ah, ok, good. Poate trebuie să fac ceva. Na, deci ai un diamant de 50 gold. Altceva? Mai vreți să... După ce și ia diamantul, I guess we go to the white Whitestone Hall, yes. Ok. hole pad. So, aș zice că Echo și cu Orion o să ajungeți primii la Whitestone Hall. Da, pe ne-a stat o oră. Dar nouă ne vin bine. În momentul în care ajungeți în Whitestone Hall, încă-i poarta spartă pe acolo, ruptă, distrusă. Îs Trecem peste, așa. niște soldiers care repară și like vă văd și instant fac 5 feet în toate direcțiile și vă fac loc, numai vă salută un pic și se pare că deja vă cam cunoaște lumea, în special soldații. This is not good. So, as you enter the Whitestone Hall, inclusiv ușa de la intrare e smulsă. A fost distrusă aia de lemn. Sunt alți soldați care repară acolo, se dau la o parte. Și în momentul în care intrați, vedeți un soldat care stă de vorbă cu The Madame. Lângă ei e The Old Dwarf, care are eye patch-ul. Și stați că nu mai știu cum îl cheamă, Old William, dacă nu mă înșel. Dacă e la căruța. Da, exact. William the Caretaker, da, Old William. Right. Așa, Lady Madame, nu o vedeți pe Evelyn, care tot timpul era pe aici, și nici pe ceilalți aventurieri. Și ne există la trecută, dar nu știu dacă n-ați rezolvat totul în seara asta, parcă și părinții lui Felix erau ok și pe... Pe scurt, da, Jean-Jacques, nu v-ați întâlnit cu ei, dar Madame Charlene v-a zis că sunt în regulă. Și talking about Felix and his parents, you do hear children speaking in the kitchen. And you do see the familiar face of Felix's mother, Louise de Chanel, yeah, care își scoate efectiv capul din bucătărie și o întreabă ceva pe Madame Charlene și în momentul ăla vă vede și în momentul în care vă vede, Madame îi face semn la soldat, du-te, lasă-mă în pace că am treabă. Și Louise instant vine la voi și like vă ia de mână și începe să vă mulțumească că thank you so much for your help. Thank you. It's alright. You're very welcome. Is the boy well now? Is Felix alright? Felix is here. The madame was kind enough to let us stay here for a few days until the repairs are done at our house. On the Empire's coffers, nonetheless. As it should be. I'm so very glad. Thank you so much for your help. Thank you. I really don't know how to repay you. It's very much alright. Would it be fine if I see Felix? I would very much want to Of course. see him well. He's in the kitchen. no? Come with me. Come. He would be very glad to meet his savior. O să fac și o mică plecăciune așa la Madame, I shall return. Care-i cuvântul? Shortly, așa, I shall return shortly. Vreau să-l văd neapărat pe Felix. Ok, so salutați pe The Madame. You go in the kitchen. You do see Finn cu Felix stau la masă și desenează, colorează. Vedeți că au un platou cu diferite cookies și tot felul de little treats și niște ceai fierbinte lângă. And you do see Alice Blanchefleur, mama lui Finn, care she is currently in the process of preparing something for the soldiers to eat. As they see you, Finn, oh, it's been a while. Hello, heroes. We have returned, Finn darling. Hello.
O Felix, scris how cineva și- brave little hero. So glad to see you well. Francez, accent francez, guys. To see da? you well. Uite. Ei pronunță W, H-ul nu-l pronunță. Habar n-am. Și Nu și pot, știu că uite. nemții zic V în loc de W. Da, că nu, deci așa nu e. știu, habar n-am. Știu că nu trebuie zis, da. Dar Așa. nu trebuie să-ți faci accent franțuzesc, din câte țin minte tu aveai accent englezesc. Eu acum vorbesc cu ăștia din The Empire. Ah, ok, așa. Mă duc mai aproape de ei, dar Felix, vreau să mă uit la el, aș vrea să Ah. văd că e bine, nu știu. Ce-o scris? Mă uit Ce-o un pic scris la- Ștefan? O scris Păi eu fi Ștefan, ajuns că în stație. ajunge acasă. Da. Ok. Na bun. Asta e, continuăm acum, nu? Ce să facem? Da, da. Deci vreau să văd un pic dacă e Felix într-adevăr ok. Orion, look, Felix, he's all well now, right? La tine ca și cum, right? Că eu mă uit, da. How are you feeling? Deci Felix, chiar dacă l-ați vindecat atunci, like, el nu știe cine sunteți de fapt. Ideea e A fost foarte scurt momentul ăla în care și-a revenit, v-a văzut, au și sărit soldații și voi ați și fugit. Deci he's like, what the fuck. Dar vine mama lui și explică, look Felix, these are the persons I've been talking about. They are the ones who saved you and removed the curse. Oh, Prestidigitation, la mine și Orion, așa deasupra, să fie steluțe în jurul nostru, așa. oh wow, Fini, oh, the stars have returned. Încearcă și el să-și facă Yay! accent. Yes, Finn. So, Felix e like foarte politicos, se ridică și așează cămașa, he takes a bow and says, thank you for your help. I am very grateful. Se uită la mama lui, mama s-a dat din cap și approves. It's all right, my darling little hero. You've done well. Thank you for also helping us. Mă las la el, îi pun așa un pic mâna pe căpuț și și scot așa cu mâna, îi scot un gold coin de după ureche, fac Ok. așa niște mișcări cu mâna, dispare gold coin-ul. You are as magical as I thought you were. Very well done, brave one. Și mai fac chiar niște steluțe așa în jurul lui să apară toate culorile. Și Se bucură, Fini like, vezi, ți-am zis! O să vină și tata lui la un moment dat, ajută pe acolo să repare la casa lor, dar vine în vizită în momentul în care e timpul de mic dejun sau brunch sau whatever, să mănânce și de asemenea o să o vedeți pe Noel in the kitchen, o ajută o să iasă la un moment dat din debarat, din cămara din spate și uite așa. o să întreb un pic pe mama lui Felix, dacă e așa scurt, că Madame Louise, just one question. Did the markings on Felix's chest disappear completely? Yes, they completely disappeared. There are no traces left of any curse. Very well. Very well. Noel când vă vede o să se ducă la tine, Echo, te salută pe Orion și zice că well, look who it is, the heroes of the hour. I am glad to see you. Look who it is, the hero of the hour, Noel, darling. Good morning. I did play my part, right. Și se duce lângă Felix și le ia așa după cap și cumva se preface că e Felix. Of course. I feel very tempted to head pat her, dar îmi retrag mâna o secundă. Is it alright? Se uită la tine, Noel. Se uită în jur. Și vine ăștia în brațe. Bine, jos. Cât de... că e mică. I E așa. 55. Da. Ea are vreo 1,40 m, deci te ia de picior. I am really glad that all the things come to such a conclusion. I'm sorry to cut things short, but I was really looking to talking to you, the entire group, when you have a bit of time. There is something that I wish to discuss with you, but later. But The others Please. should be arriving soon. We shall be here. We also wish to discuss some matters with the madame. We are going to be all here. all right, then please don't forget. I really want to talk to you about something that's very important to me.
There is a little war room și vă explică cumva că e o hartă cu o cameră unde se discută chestii de strategie, de tot felul de hărți, tot felul de inclusiv figurine ca să pui pe hartă și ca să Da? faci strategy stuff. Nice. No. Ok. So, nu o să treacă mult, o să zic că peste un sfert de oră, 20 de minute o să apară și restul, ceilalți 3. Și Tot așa cu eu. gardienii locului la ușă și nu vedea. Ok. Gărzile o să vă salute, o să se dea la o parte, nu o să vă atace nimeni, nu o să intervină. They have their orders and they don't want any more trouble. Nici cu voi și nici cu ceilalți. Și Working hard or hardly working, eh? o să zic că tu, Carabas, că tu ai un wisdom foarte bun cu Orion. Nu e, dar... Da, nu e Carabas, așa este. Stai să vedem un pic. Cine are wisdom bun? Oh, not me. Carabas. Not either. Cred. Nu. Poate eu am cel mai mare wisdom. de aici, Da, tu ai cel mai mare wisdom. O să zic că tu, Orion, îți dai seama un pic că... How do I put this into words? Oh. E like... Ori Bastian, ori someone important really wants to have someone be a hero. Like... Ca și... Sau ceva de genul. Nu contează că sunteți voi sau cine e. Important e că a fost evenimentul ăsta și cineva vrea să profite de evenimentul ăsta și să creeze, like... Un simbol, da. Un simbol. Or mythos or something of the sort. Da, au nevoie. Ceva să se pune Steel Snow pe hartă. Ceva de genul ăsta. It's something local. Nu știți care e motivul, că... Uite, Adică, mă rog, pentru Orion. Orion ar, să zicem că presupune că e vorba de o chestie locală. Ideea e că they need someone who... Like, an idol group. Știți ce zic? Like, fața asta, exact. like, To put Still Snow on the map. To Trebuie pe cineva. Local folk heroes, nu? Exact, the local folk heroes. Cumva, poate da, să pună Still Snow on the map, să atragă atenția, că uite ce... Paloma, Poteraș. Exact. No, you get the idea. Ok, so vă adunați toți la White Stand Hall. Scot din bag of holding-ul lui Carabus. The suits, I present them to Orion. Hope this fits Picai. Oh, very thoughtful of you, thank you. I love the color. Looks fancy. Did you Ophelia, manage to fix my coat? of course, you owe me 1 cup of peace. Of course. O să-ți și dau imediat să plătesc datoria. I will give you that, and the dress. The Ophelia chose this one. I hope. The dress? Oh, you want to wear a dress to... Oh, it's very brave of you, my Dark Knight. For you. It's I a would one-time not- thing. Upon your pride, wear it. No. Okay, then take it and I sell do- it. It's your money. You paid for this? Yes, You paid for this? we paid for this. It's the fun. It's our part. Mm-hmm. Fun. Madame, Din ceva motiv nu mai merge muzica. Un pic să dau un refresh aici, că... Nu știu ce se întâmplă. mă duc la Madame cu rochea în mână, vezi, așa peste umăr și... Is it truly customary in this part of the glorious empire that when meeting a noble, one should wear, arăți pe roche, a much more formal attire, or... De Madame e blocată momentan, că nu știu acolo. Ah. Nu știu de ce nu merge muzica. I don't know why. You owe muzica.
Eu nu aud, mă, ce? Nici eu. Nu merge. Acum nu mai au nici eu, dar auzeam Deci mereu. dacă eu dau de exemplu pe asta, Peaceful Days. O aud. Eu nu. Tu auzi? Da, dar bine, i-am dat un reload de curând. Păi și eu n-am înainte un reload, dar nu nimica. Am dat și eu acum un reload. Hai să vedem. Nu cred. Ok, stai un pic să vedem. Mai intru o dată. Mhm. Nu știu care e faza. Eu aud. Acum am ieșit oricum. Ce-a fost ăla? Mi-a costat un pix. Nu? Eu n-aud nimic ca muzică și văd că nu vrea să play astea. Ciudat. Nu știu care e faza. Dă-i pace. Ah, a început, se aude. Da, asta văd că merge. Ciudat. Unele merg, unele nu. Da, nu știu. Eu auzeam și puțin. Ok, so, ce ai zis lui Zămadan? Scuze. Dacă is it customary to wear much more formal attire when meeting with nobles? I Well, have, Deci fii atent, ea, like, în suflet ajunge fumul ăla, stă un pic și pe aia suflă înapoi la tine în față. And she's like, sunt obișnuită cu The Empress, cu din asta, nu, nici nu flinch-ui, sunt obișnuită. well, my dear Echo, of course, it is customary to present yourself in the most fashionable way that you can. I do recommend, yeah, you should go like in that dress. It looks marvelous. Madame, may I ask you if you know of this Lord Bastian's preference by any chance? Let's say that he has a very exotic taste. For example, young Mikote such as you would, of course, attract his attention. He likes Elezen and beast folk, especially young females such as yourself. Oh, so he likes females. Oh yeah, of course. And as you said before, it would be in your and our best interest to have a good relationship with this lord, correct? Follow me. We have many things to discuss about. Come, take the others too. Come to my Yes. Doamne, cum îi zice? To my Office. to my office. Yes. O să mă uit cumva la Renault în timp ce mergem și să zic I blame you? I just blame you? I told Și you. merg. Fine. Speram că poate îi plac alții și făceam pe alții să fie mai bun. Ah. Okay, so you do follow her in her study. Beautiful room, but not very. Cum să zic? This is not the room of a noble woman, by any stretch of the imagination. It is a very nice room, but Better. It's a room of a businesswoman. of a businesswoman. Corect. Thank you. So, vă face un semn să stați pe unde apucați, fiecare intrați, închide ușa. So, she looks at you with a smile and says, in all honesty, I did have some hopes regarding your little troop here. But this, my friend, this is an opportunity that only presents itself maybe once or twice in a lifetime.
if you play your cards right, and the gods are on your side, you might become very famous. Famous. Well known. Yes. This, of course, can be advantageous for our little guild all here, but it can also be very advantageous for you as well. It depends. Yes, I suppose having a renowned group such as ourselves be registered under your guild would help with Speaking of other facets of the organization. Yes. Speaking of my guild, Echo, darling, please open that drawer there. The papers have been prepared. Ah, how exciting! Și o să deschid sertarul. Ok. So, în sertar aveți o legitimație, fiecare dintre voi, pe care va trebui să vă scrieți un nume. E cumva legitimația voastră individuală, că sunteți parte din The White Stand Hall. De asemenea, aveți un contract de colaborare cu The Madame, The White Stand Hall. Ea e cumva reprezentantă, ea administratorul. Și pe lângă asta e un plic foarte, foarte frumos, care e sealed cu ceară mauve. So many goodies. let me explain. Those are your individual permits that attest that you are adventurers and that you are under my authority and under my guidance. For now, you are the lowest rank, which would be C rank. It goes up until S grade. Exact ca în toate animeurile, cu deci toate jocurile astea. Dar ba nu, scuze, A, B, C, D, E, până la E ar fi. E sunteți ce sunteți voi. Ăsta e the lowest rank. E. Și merge D și așa mai departe până la A grade și atunci like the most, cei mai măsa sunt S grade. No. Este și S plus cumva? Nu, S grade e așa. Ok, cool. So, every adventurer gets a rank. Yours, for now, is E. I was inclined to give you C rank, but I've been thinking, and that would be maybe A bit too much. maybe right? it would attract too much attention to yourselves, and you already have a lot on your plates right now. So, let's keep it an E-grade adventurers for now. Acum aud muzica. No, okay. Are there any restrictions though with us being E-rank and not a higher one? Let's Maybe say like for traveling purposes or taking up quests for rewards and stuff like that? the only restrictions are in regards to the quests that you can take. The higher your rank, the more dangerous the quests can be. All right. We, being a small guild all in all, we do not have B, A or S grade, but you being an E grade, you can take basically puteți să luați quest-uri de gradul vostru sau un grad mai mare. Deci aia înseamnă... Vrei să zici? Da, aia înseamnă că dacă voi sunteți E grade, puteți să luați La D. D grade. Dar dacă sunteți mai mult de 4 sau mai mulți în grup, puteți cu 2 să luați peste. Deci aia înseamnă că ați putea lua un quest de C grade.
Quest-ul cu finding the herbs și așa a fost un C grade quest, by the way. Okay. Pentru că a fost chestia cu the Jotun. Dacă nu era E grade sau ok, deci just gather some herbs nu e așa de greu, dar din cauza că era the Jotun a fost un C grade. So, asta ar fi o dată și atunci fiecare dintre voi o să vă rog să-mi spuneți cam ce nume vă treceți pe card, să rămână cumva pe înregistrare. Că aș vrea să... Renato sau? Vreau să zic, mă uit să văd ce scrie. Renato sau? Renato. Ok. Renato. I see. Well. I want to have like a fancy stage name, I think, for this. Să fac Eco Silver Ash și fac o mică steluță, așa. Așa îmi trec. Okay. By the way, aveți un fel de cerneală specială. Deci aveți pana pe care o băgați în călimarea cu cerneală și în momentul în care vă semnați, cerneala respectivă cumva își schimbă... It has some magical properties to it. What are you thinking, Orion, darling? I just want to say I really do love your name, so... Yes, but this is an official license and everything, and feel like if I'm going to be famous, I should have a famous-sounding name. So how about Snowfur? Să pun și încep ca să fie clar. Ok, hai să scriem, că vreau și eu să notez asta. Deci Orion, cum era? Snowfur? So you are now Snow? Ooh, I like that. Snowfur a două? Snow. Snowfur ca două cuvinte separate sau Snowfur împreună? Separate. No, separat. Snowfur, Echo e Echo Silvereș, corect? Yes. Așa. Nu Rămâne. pot să tastez cu mâinile, dar am scris Eco Silver Ash. Și eu să-mi Amânuși. schimb numele, clar. Așa, și tu, Mihai, cum te treci? Aging Darling, what about you? I will, dar acum e madame cu noi, ne aude ce... Păi da, Vrea să-i zicem ei. Ei să ne vadă. Ei martor. păi Ca la da. notar. Păi nu, dar zic gen, e ok dacă zicem că ne punem alt nume față de cum ne știe ea pe noi. Da, nu știu, întreabă-o, dacă o întrebi... Deci tu asta ai făcut, Orion, nu? Tu te-ai schimbat, adică tu ți-ai pus... O să intervină madame și o să zică, Agent Darling, you can write whatever nickname you want. Dragon Boy. Ok, so nicknames. Dragon Horn. Or you can use your name, whatever fancies. Well, I will not use my name, that's for sure. Lizard. That's Eu smart. eu încet încerc și zic chestiile astea cu voce tare, vreau să încerc să dacă reacționează Aging cumva. Spike. Spike. Wide scale. Spike. Kaylee Boy. Ok, până se gândește Mihai ce să-și noteze pe acolo, Teridas. zice madame, so that are your individual licenses that attest that you are my children. Now, again, I hope I do not need to remind you to respect our guildhall, to... Cine a scris? A scris Ștefan? Că Nu, eu eu am scris. nu pot să dau. Ok, îmi ziceți voi dacă scrie că ceva. Mihai a scris Louis Gaston. Pe bune. Louis Gaston. Nu, te chemi Gaston. Păi dai French. No one fights like Gaston, no one drinks like Gaston. Ah, dar nu știu cine era. Louise E Gaston. Gaston din Beauty and the Beast, the villain from Beauty and the Beast. Ah, nu Ăla știu. mare. Tipul care mănâncă 12 ouă pe zi ca să se crească mușchii. Oh my god, like... Nu știu. Na, te mai gândești tu, dacă vrei să rămână ăsta, dacă nu, te mai gândești. Bine era foamete în Franța. Și cumva grupul de care aparțineți, ăsta deja e trecut cumva pe legitimație, că așa a zis, sunteți de Trailblazers, deci chestia aia mai greu schimbați Da. acum.
Bun. Nu, mai nu schimbăm. So, I do not need to remind you that you need to manifest yourselves in such a manner as to not blemish your mother, Of course. and to not blemish the reputation of our guild. There will be adventurers who will try to get in your ways. Do you know anybody in particular? No, but the world is large and full of stupid people. And there are adventurers who might see you as a threat to their ranks. There are different ways. For example, you wish to complete a quest, but there is another group who wants to complete it as well. There might be duels involved, there might be trouble involved. It depends, and that is up to you to resolve. Nevertheless, you are my children. As long as you are here, I will protect you to the best of my abilities and my responsibilities. Now, if you complete a certain number of quests, you can go to any guild hall, and each time you complete a quest, there is going to be, let's say, ledgers, and basically o să se țină o evidență și o să fiți contabilizați, o să se țină o evidență la ce questuri ați făcut, câte questuri, ce dificultate au avut, și în funcție de asta o să puteți să avansați și să deveniți un rank mai mare. Și începând acum, o să încep pe the side quest. O să încep să vă scriu ce dificultate a avut fiecare quest. Dacă mergeți uite, la Mercy for the Sick Boy, o să pun în paranteză că a fost C grade. Așa. Looking for a healer a fost tot. Aș fi zis de fapt un D grade posibil. Deși nu se știa inițial care e de fapt toată treaba. Deci unele quest-uri pot să fie prezentate ca și C sau D, dar pe parcurs vă dați seama că de fapt lucrurile sunt mult mai complicate. Lying? What is that? Se pot schimba. Nu neapărat să mintă, dar sunt chestii care nu pot fi prevăzute. Și Păi da. la final poate se schimbă dificultatea quest-ului în funcție de ce challenge-uri ați avut. Now that we got that out of our... Yes? Can you explain again, because I didn't understand? So we are E rank, but we can take higher rank quests too. Yes. And what are the conditions for that? So you could take, if one of you takes a quest, you can take an E grade or one level higher than your current rank. Dar dacă sunteți un grup de 4 sau mai mulți, puteți lua cu 2 rankuri peste rankul vostru. Și Noi putem până la C. Deci voi puteți Până momentan E. până la C, nu puteți să luați B sau A sau S. Ok, well. Sau D, nici D, da. Ba nu. Ba Ba da. da. A, bă, cât de E, le tot încurc. Da, deci puteți lua E sau D, iar ca și grup puteți lua până la C. În momentul în care faceți level up și nu mai sunteți S, deveniți D, puteți ca și grup să luați și B grade quest. And what exactly are the requirements? Is there like a set number of quests we need to do? Or... It depends, yes. There are no set rules. Cumva e mai fluidă treaba, dar la un moment dat, dacă ați făcut un anumit număr de quests și sau ați impresionat foarte mult one of the owners of a guild hall, a master of a guild hall, ăla vă poate ridica rankul. Deci orice master of a guild hall are autoritatea să vă ridice rankul. Sure. And you said these papers are valid in any city that has adventurers. Yes, not only in a city where there are adventurers guild halls, but in every empire city or town or village. Very useful. Good to know. Also, if you want to become S grade, you need the approval of all the adventurers guild halls in the empire.
That is a Why? very ambitious goal, but But if you achieve S grade, și aveți acordul de la toți masterii din toate Adventurous Guildhalls din The Empire, you can take S grade quests, which are the most difficult quests and might involve, ele de regulă vin de la bishops, maybe one of the heralds, the founding families are the ones who put up S grade quests. Deci, do you know of any S-grade adventurers? Are there any groups or single persons well known for being S-grade adventurers? We are quite new to this field, so we don't have that knowledge. But are there a lot of S-grade adventurers? they are very rare and very secluded, usually. I But do not. they are well known, recognizable, or Yes. When was the last time you caught one? N-am văzut niciodată un S-grade. The strongest adventurer aici e tipa paladin, care e B-grade. Yes, but nu, dar ai zis că ca să faci cool. S, da, Da. trebuie să fie proof de toți masterii, deci ea nu Nu a văzut de timpul când e putea ea. master, nu a aprobat pe nimeni. De când e ea, nu a fost niciun S-grade. Nu. Ah. Am zis că cel mai mare e B aici. Deci, Da, dar zic că nu a aprovuit un S-grade de când e ea, like never. Deci e foarte rar. So maybe let's not, or maybe let's, depending on where we will be at that time. Being brought in front of bishops or founding nobles of the empire might be a good thing, but might also be a bad thing. We'll see. We are just beginning. Yeah, but it's good to have a plan. Who knows? Yes. Maybe Exciting. in the future, one day, I would have the honor of giving you my approval, and you would maybe become as great adventurers. It's been a while since the last one ascended. In any case, we will try to make you proud of us, mother. Yes. Very well. Now, regarding the contract, it's not, cum să zic, nu e foarte extravagant. O să citești, basically, e chestia asta, că atât timp cât sunteți adventurers, aveți dreptul să luați quest-uri, explică toată chestia cu rankurile și că tot timpul, de exemplu, dacă cineva pune un quest de 500 gold, reward-ul, de fapt, nu o să fie 500 gold. Deci voi ce vedeți, suma care o vedeți, e deja după ce Guildhall-ul și-a luat partea sa. Bun. Deci, taxa a fost plătită. Taxa se plătește dinainte, da, deci plătești taxa ca să pui quest-ul, basically. Dar mai primești odată ceva de Guildhall în momentul în care voi sunteți successful. Deci cu cât aveți mai multe quest-uri care sunt îndeplinite, cu atât ei primesc mai mulți bani și voi, de altfel. Și cu atât în timp vă va crește rangul. And this is also our ticket to go and travel around the empire without people asking too many questions. Arăt spre legitimația noastră. So, I guess, well done, friends. We did it. We are adventurers and heroes of the empire. How wonderful. O vedeți că se ridică, își așează un pic roba, își lasă deoparte pipa ei și țigara își pune pe birou frumos. And she takes a deep and respectful bow towards you all and says, "Welcome, adventurers, to the Whitestone Hall." Fac și eu plecăciunea mea de sfârșit de spectacol. Hands about slightly. 15 grade. Now, regarding that letter, that came this morning from Lord Bastian himself. Yes.
Now, if you would be so kind as to open it. I already know its contents. Couldn't help myself. Ok. But it O să is... iau scrisoarea și o dau lui Renaud să deschidă. Ok. Deschis. Pare că nu a fost deschisă. Dar she knows the contents. So, basically, I also know the content. this is an invitation. The madame says, this is an invitation for you to participate tomorrow evening at exactly 8 o'clock. Tomorrow evening at exactly 8 o'clock and dine with Lord Bastian and his friends. He wishes to present the new heroes of Still Snow to his esteemed guests, and he wishes to bond with you and learn more about the heroes of the hours. Now, all the nobles in Still Snow are going to attend. Lord Bastian's balls and brunches and dinners are well known in these parts. His balls are well known. I see. Yes, he is a collector of sorts. He likes to collect trinkets and the occasional persons of interest. He I see. rewards people who are loyal to him. He brings gifts and practic, dacă ați văzut Harry Potter sau ați citit cărțile, e ca profesorul la care... Horace. Cum? Cum cheamă? Horace, cumva? Da, exact ca profesorul la care își lua ăștia care erau mai bogați sau influenți sau deosebiți sau special și chema și organiza Dineu. Da. dineuri din astea unde aducea nobili și uite ce am găsit, uite ce am făcut eu, cât eu de tare ce am găsit și ce am. Câteodată face din astea în care își prezintă his new... El e un collector, deci colecționează tot felul de trinkets, artefacte, tot felul de obiecte din astea, inclusiv unele chestii magice pe care le prezintă și are, zice de madame că is a treasure room that is very well guarded and where he stores his trinkets and artifacts and whatever. And he usually organizes these dinners to present his curious findings. And we are to be his newest... Item. Yes. I see we are on the same page. Fine. We shall embrace this new role, of course. And we shall put on a new spectacle, once again. Should we? That reminds me. Since you said he's a collector, should we bring some kind of gift? I do not know if. I know we are the guests and heroes, but maybe we should make a good impression. That We is are up to you. gifts enough, I would say, but maybe for an extra. We are pretty short on coins, so let's just go ourselves. I shall wear the dress. Regarding that dress, I do not mean to be rude or anything, but I shall. It is nicely Well. made, and I am sure it cost you a few gold coins, but I do have better dresses than that. All right. So, if the boys would please leave the room and leave the girls alone. I can't wait to see what it looks like. I should probably get dressed anyway too. It's the But style. mâine. I should try it out. Da. I want to try out the shoot. Deci, momentan e în jur de ora 12, 11:53 sâmbătă. Deci voi următoarea zi, în 21, duminică seara la 8, sunteți așteptați. Deci până atunci aveți timp să faceți ce vreți voi. We need to prepare for our departure anyway, so let us take the rest of today and tomorrow to get ready to leave as If soon you as. wanna go, dacă rămânem singuri, ever.
O să zic, vă zic vouă acolo cu madame, we should get ready for our departure and we will leave as soon as we talk with this Bastian, because as we told the madame, our mother here, we would make a good impression and we do need to be in good spirits with the guild hall now that we are adventurers. But how about, so today is așa, we shall leave in 2 days after the dinner with this lord. We leave We right. are out, yes, because we have time today and tomorrow to prepare for the journey. You said it will take a few days and we might need some resources. Yes, I understand. We do not owe, let us say owe. We do not owe anything, but we understand it would be in our interest as well to play nice with the good lord. Maybe, și să vin cu mama aproape dacă e de voi înainte să închid ușa să rămân mai eu cu madame în cameră, maybe we shall even find out some information. Who knows, maybe he has a big book collection. He might have heard some rumors. If we're here, why not? Because it All was- right, get out. Get out. Și vă împing afară din cameră. Ok. So, în timp ce Echo... Scuze, AJ? Nu. Eu vreau să le zic la băieți. Zi. Am zis că maybe he even has a word legacy in his treasure room that he doesn't know about. Who knows? And This individual. if he is a collector, yeah. I would be surprised, but we do have our little friend here who can tell. Left them out. Yes. He's here. You found him. Mm-hmm. Auziți niște tors, gen un fel de tors mai ciudat. I don't know what to say about this. I feel like we are wasting time. I agree. I don't like this. Yes, but I was. like Echo said, we kind of have to do this just as a gesture, and we never have to. Who knows? After this, we may never need to. We don't have to see him ever again if we don't want to. But just this once, I say we indulge. That's the thing. That's exactly why I feel like we're wasting time. We could never come here again. The only good thing that could come of this is we don't get kicked out of the guild. Yes, and who knows? Maybe one day we need to ask a favor from someone in a high place, and this Bastion guy may just be one of that person. We'll see. We don't need to overthink it, I think. Just go with the flow, as they say. Well, at least we have time to prepare for the journey. Și vedeți cum, să-mi încerc hainele. It's a bit tight around the waist, but I did put on some weight recently, so it's not so bad. So thank you for getting it for me, though. It's You looks should much all- better than I expected. Now that we know we have time, you could go to Ophion and maybe he can. Alter it. Yes. I hadn't thought about it. Yes, I shall do that later. Let's not forget that Noel wanted to see us too after we are done with the Madame show. Perhaps once our dear Echo has picked a dress for herself, we can do that. That's probably gonna take a couple of Oh. hours. You think so? Oh, well, I I guess. am absolutely convinced. Yay! Stefan! Welcome back! La fix ai venit!
So, pe scurt, au vorbit cu The Madame, fiecare v-ați primit o legitimație individuală de adventurers, ați devenit full-fledged members. Și o să-ți explic eu după aia, aveți rankuri de la E la S. Voi momentan sunteți E-grade, practic puteți să luați orice quest de E sau D-grade, iar dacă sunteți un grup de 4 sau mai mulți, puteți să luați cu 2 rankuri peste your current rank. Și un guildmaster poate să vă crească rankul. Ca să devii S-grade, vă trebuie acordul de la toți maestrii, de la toate guild halls din The Empire. Cool. Și... Da, am zis. No. Și acum zicea Orion de Noel, că Noel voia să vorbească cu voi. Da, dar voia să fie și Echo, să fim toți. Până atunci, spune că trebuie să-ți treacă un nume pe legitimație. A, da, trebuie să-ți treci un nume pe legitimație, corect. Ți-am trimis Ce și eu nume? numele, ți-am trimis numele Mircea pe Facebook. Mulțumesc, pe Messenger. Da, așa o să nu trec eu. Ok. M-am gândit. My God, câte nume sunt campania asta. Păi Unde? Cum ai trecut? Că și eu am fost de față. Cum mi-ai trimis lui Mircea? Ce e asta? Exact. Este... Eu m-am uitat la toți ce-ați trecut. Pe ascuns, mă uit la toți ce-ați trecut pe card. Eram acolo cu Madame. Ce-ai Eu trecut așa pe mi-am card? trecut. Drew Waygrass. Drew, Yes. ok. Dar să știu cum să zice, cum adică filmele te crezi și nu ne zici? Deci, Andrei și-a ales Snowfur, 2 cuvinte. Adru a rămas cu Echo Silveresh, Alin cu Renaud Tussaud, Mihai Drew Waygrass și mai ai tu să-ți alegi o denumire. Poți să rămână... Poți să rămână... It's an anagram. O să rămâi cu Carabas. Carabas or the farmer? No. Carabas the Farmer. No, Carabas the farmer, perfect. Yes. Carabas the Farmer, că mi-am notat și eu. Na, și cum am zis, sunteți E-grade momentan. Și se ține o evidență. În momentul în care terminați un quest, indiferent la ce guild hall sunteți, cumva toată lumea o să știe că voi ați făcut atâtea quest-uri, că o să fie legat de legitimație. Super anime! Welcome, te văd. Bun. Deci, Echo a rămas să probeze niște rochii cu The Madame. E ceva între timp ce voi restul băieții vreți să faceți sau skip forward? Să stea 3-4 ore. 3-4 ore, dude, nu. Scuze, în tren au fost plin de all sorts of people, mostly speaking English, așa că n-am putut să fac roleplay. No, I'm sorry. E ok. It was- There's a certain level of embarrassment there. Normal, Te înțelegem. normal. Te înțelegem perfect. It's all, deci noi am plătit pentru costumele alea, am înțeles corect. Yes, Da. a lot of money. Ok, când am ajuns în gildă, Carabas is going to say memories and is going to turn into probably someone wearing that same suit. Ok. Exact. Because- Și eu rochea, eu eram... Da, trebuie și acum Madame o să-mi dă mie o altă rochie care e mai bună, că ăsta... Dacă vreți. Revers și jumătate. Ofion e cu bucă și vă lasă, având în vedere că acum câteva ore le-ați cumpărat, vă lasă să vă recuperați banii pe rochie și pe costumul lui Carabas. O să le ducem înapoi, ca să nu... Duc, Yes, da, please. în timpul ăsta eu chiar pot să mă duc să cer o Ok. retușare sau cum îi zice. Ok, deci vă recuperați 25 gold Îl pun eu în party inventory înapoi. și atunci pentru retușul ăla, it's fine, o face pe gratis. Îi ia 5 minute. Ok, perfect. Ok. Pentru copilul ăla bolnav, I forget his name, but I have it written down. Felix. Felix, da, e în bucătărie. E aici, nu știu dacă ai prins partea aia. Casa lor a fost distrusă de numai de soldați. Casa lui Felix și părinților lui, De Chanel. De Chanels, așa, mulțumesc. Și locuiesc acum la The Adventurers Guild Hall. Și de asemenea, tot la The Adventurers Guild Hall sunt soldați care repară ușa și poarta. Înțeles. No, și atunci Felix cu Finn sunt în bucătărie și mama lor aici cu ei și tata lui Felix îi acasă, ajută să repare casa. Felix actually sau Scoica. Scoica din serie. Oh, ok. Felix o să-ți Acum ai dat și tu mulțumească. Finn.
Da, nice. Felix nice. o să-ți mulțumească Era- și acum amândoi au scoică și o să o folosească cumva să-și imagineze că se transformă în ceva eroi. Un fel de Sailor Moon transformation, dar la băieți. Seiya transformation. Da, da. Eu vreau să fac chestia cu have him throw a card, see if he's interested in Yes. I'm interested in stuff like this. Yes. This Sure. and Ok, throw a sure. card. Până așteptați după eco aveți timp și atunci o să trag o carte. Hai să vedem ce-i pică lui Felix. Yes. 20. 18 de fapt că începe de la 0. Da. Da. Deci, key 18 is the moon. And it That is is- face up. Ups. It is pretty, isn't it? Do you like looking at the moon at night? Felix stă The uit. moons. I should I say moons? de munți, da. I do like the sisters. They are very beautiful, yes. Do you know their names? Se uită la maică sa. I've forgotten, sorry. It is quite alright. It is actually big sister and little sister, but in another language, a language that is long forgotten. I would say it is known as. Stai, unde era notița? Știu că era unde era notița. Illyria and Sharia. How does that sound? Next time you are among friends or in school, you can impress them with it, telling them that you know the name. O să intervină maică sa și o să zică I'm sorry, but that is forbidden knowledge. This is not something that he should speak Oh, I see. with others. My I'm sorry. apologies. It also should ask. It will be just our little secret then, okay? Okay, okay. Shows. That's kind of creepy, man. Se uită tipa de șef, tipa bucătăreasă, cum o cheamă, așa, Alice Blanchefleur la tine. So you speak Orsteren, Proto-Orsteren. Interesting. The chef. Da, tipa, Alice. Oh, it's just something I picked up every now and then. I do like to read, and sometimes I come across some interesting knowledge. O să intervin aici și o să zică it is knowledge, but it is forbidden knowledge here in the Empire. Not many know that language, and you should be very careful, Orion, to whom you speak about this, because it could get you killed. She didn't think much about it. That's just saying some words would get me in trouble, but I'll keep that in mind. Pardon my ignorance. No need to apologize. Se uită la Louise, la maică sa, dacă mai țineți minte, ea era un pic cam stresată, mama lui Felix, era tot timpul cu... Ea a fost cea care a și clacat și era like, aoleu, voi sunteți răi, de fapt. Mai panicată un pic speriată, dar... she's hanging there și... Încearcă, că ea încearcă. Încearcă altceva. So yeah, Finn zice, that is beautiful, I will remember Sisi and Mimi. Beautiful names.
Yes. It is beautiful, and remember, this card, this is your card now. Dar nu o să explic. Ok. Mi se pare că it would be harmful, or Ok. not be too pleasant și oricum n-are ține că e un copil. Finn zice că I am the star and you are the moon. Și na, se joacă, se prostese, nu știu ce. So, o să termin Echo, mai vorbim noi de rochie. Nu de rochie, eu vreau să vorbesc cu madame. Ok. Sure, go for it. I would really much appreciate any dress you would be willing to let me borrow. Îți face As you said, Echo, darling. Come with yes. me. Și te duce la ea în șifonier. Ok. M-am speriat. Și Da. ți se deschid orizonturile. Are multe rochii, foarte scumpe și frumoase. Și And they did papuci. say he likes young Nicote girls. So, what would be your recommendation to win him over? I suggest that you are very careful when dealing with the Lord. All right. You should be charming, but you should clearly show him that there is a barrier that he cannot cross. If not, Of course. believe me, he will cross it. Of course. I know how to take care of myself. Thank you very much for your advice. Maybe one last question about this. Does Lord Bastian employ the power of magics or maybe magical items that are known, that you know of? Or can I use my charm in a more He does have direct way? He does have a bit of magic. Every noble, or almost every noble, has a bit of magic. They are born with a certain cum să zic, un anumit nivel de divine magic. But it depends, really. But Bastian's son does have magic at his disposal. You should also be very careful when it comes to his little pet. He does have a very interesting pet. Yes. A certain beast? It is a dog, but I do believe there is more than meets the eye when it comes to that dog. It is, I believe it is conjured up by magic. Ah, I see. What is the music for? Nu întâlnești acolo. It's doar ele două. Oh, damn it. Okay. I see. Thank you very much for the information. I am a friend of dogs, wolves, beasts in general, so maybe won't be a problem. În timp ce vorbești, ea tot merge, tot încearcă, pune diferite chestii să vadă cum ai arăta. Și la un Încerc moment să nu o dat, las să-mi atingă coada prea aproape, dar... la un moment acolo. dat te miroase și la un moment dat o vezi că îți atinge masca. Ah. This stays on. Part of my charm. Of course. Right. Now, my little Echo. Yes, mother. Illusion that you have going on there, it can be easily spotted by I shall say it makes me more presentable. Let's just leave it at that. right. Does he have means to see through this? I do not know. I do know Do you that see through this? I cannot see through illusions, but I have my means of detecting them. I see. And Detection is maybe not a problem, but you do smell of fell magic, and that might be a problem. well, I'm not the only one, so And then there
atunci aveți și mai multe probleme. There are different priests and soldiers of the Empire that have the means of finding fel magic. Sensing it, smelling it, tasting it, seeing it. But How do you manage? there are means of, let's say, disguising it. Ah, I will do my charm and help you with it. And I will try to teach you as well how to do it. I will be most grateful, thank you. The same, I'm sure, goes for my companions as well. Let's just say we have just started on this journey, so it would be... Stai, acum că mă gândesc, eu aș fi singurul care n-are un fel de fel magic. Tu și Agin. Credeam că Agin cu Warlock are fel, dar... Nu, Warlock. Nu, Warlock. Madam, if you... Do you know of my... Do you know what kind of fel magic I use? Have you seen someone, met someone before with my kind of abilities? Do you know of what Would you care type to of magic? would you care to elaborate on that, please? Because I do not know the specifics of your powers. I would be able to, let's say, get closer to you and maybe learn and adapt some of your power abilities, if you are willing, of course. Nothing without consent. So a wizard. You can learn magic that I do. Yes, but only if I have a strong enough connection to you. Like a pact, let's just say. Like a really strong friendship. So a warlock, then. You have a patron. A demon. Would that be an easier answer? Or... You know what? I don't wanna know. I can help you with a non-detection spell to hide your fel magic from being detected. That would be a very good spell for you to know. Yes, that would be. Thank you. That would be great. Like I said, for myself and the rest. I could do it for The a other few. two. I could do it for a few of you. I will not let my children go unarmed in the den of the lions. So now, to find you better armor. Și mai caută. Yes. Deci durează câteva ore. Da. Da, dar cât timp caută, o să zic, if you are willing, may I ask one last question? This one, a more personal one. Do you know of a seeker that went to the capital some years ago, maybe? Blonde hair, golden eyes. Aiden. I've heard he was maybe taken by the Ambrose family. Do you know if he managed to become a seeker? Please, if you know. I will look into it. I do not have personal information regarding this Aiden you speak of. I do know about an Aiden who is one of the heralds who works for the Archbishop, though. Golden hair, golden eyes. I do not have that information, I'm sorry. But I will look into it. Yes, please do. Also, if you do you have any magical means of communicating with someone far away? You told us that Luca went to the capital to look for us. I do not have the Is there means.
I do not have the means of sending magical messages Then- at a distance. then I'm may- sorry. Then maybe one of your seekers could maybe get into contact with him so that he knows we are, especially Carabas, that Carabas is alive and here. Maybe we can meet up here later in the future. Very well. I will That look he into should this. stay out of danger. I will look into this Aiden with long golden Yes, please. eyes and hair and eyes, and will try to contact Luca. Luca, I do know. Yes, yes. Pe ea ne-a spus parcă că, na. Yes, please do. Yes, is And thank a you. friend. Thank you. You're welcome. Please also do not mention the illusion to the others. I will not. Thank you, Mother. Now, let us see what we have here. Gorgeous, all of them, by the way. Și încep să distrag atenția să vorbim de Rocky și de tot, așa, ca să Ok. treacă timpul. E un pic târziu, așa că o să grăbesc un pic. Da. So, în timp ce tu cauți rochii și așa, găsești rochia de care, nu știu, o roche, discutăm. O să vă întâlniți tot grupul și Noel o să vrea să vorbească cu toți. Cu voi. Noel, darling, we are all yours. We are here. Ok, so asta e camera, parcă țineam, ce țineam? Control, Shift, ce țineam? Shift, așa. Asta e cămăruța, unde o să fie Noel cu voi. Așa, să vă mai arăt odată Eva. artwork-ul. Dar e human, fără coada aia și fără... Vă imaginați că e Șirec. human. Alright, sorry to call upon you, even though I know that you have Doi carabus. a lot on your mind right now, but e un pic să verific ceva, să-mi deschid eu ceva aici. Unde e still snow? So, I do not know if so first things, I am Noel. Nice to meet you again. I do hope that my magics was agreeable and that it helped you. But I do Your need... image help. You do remember that I helped you heal your Dark Knight Wolf Head man, and at the same time I impersonated Felix and did a good job. So here's the catch. I didn't do all that just out of the goodness and kindness of my tiny little heart. I do have something. Yes. Eos What? îi la ea pe umăr, o mângâie un pic și Eos o reassurie că It's all right, Noel. You can tell us. What can we help you with? I will not reveal too much about myself and about who I am. That's very smart of you. We'll see if I come to trust you more, and I do know that you are trustworthy, but I'm sorry, I will keep some things to myself. But for starters, there is a quest that I would like for you to take. And this is very important to me. Oh. I did put up this quest on the quest board, but it is of a higher ranking that Dar nu apărere aici, că e înregistrăm și de not many... Adi, dă-i pe mult, te rog, dacă... Da, n-am dat. Nu. That many adventurers here in the Whitestone Hall cannot take. So the only one who would be able to take would be, I believe, the Night Lady, but she's busy with other things at the moment. So this would be, I don't know, maybe a B or an A grade quest. We are not allowed to take those quests, though. I know, but
we don't need to use the guild hall for this. Not. I do have special approval from the madame to do this. So this is not. It is shady, of course, but it is not that official. Oh, so it's some kind of under the table kind of. Something like that. I don't know the specifics, the detail. I do believe that this is going to be like if you, I don't know. It can be accommodated to say that you accomplished this quest and this quest wasn't that hard, but in reality this is complicated. I see. We are adventurers nowhere. We are now registered with the guild hall, but we are not so strict, let's just say. It's all right. What do you need? Scout. All right. So If we can do it, we shall. the facade will be that I am looking into information about a tomb. It is known as the Tomb of the Forgotten Knights. Ah, the quest. Orion, darling, do you have the papers? Sau cine avea paper? Cine a luat toate questurile, nu? Cred că Orion le are pe toate. Da. Toate questurile. So We did see your quest. now, the quest is help me find it, but it is very vaguely presented. The thing is, deci cumva pe față ar fi că ajutați-mă să găsim informații ca să găsim the Tomb of the Forgotten Knights. In reality, I know I almost have all the pieces I need to find it, except one tiny little thing. So, Yeah. let me tell you about the Tomb of the Forgotten Knights. Over 100 years ago, Reach for a mug of beer. okay. Zice, there was a very powerful knight. He was known as Pelennor Edelgard. This knight, Lord Pelennor Edelgard, was the last known head of the founding house of Edelgard. I do not know if you have this information because this information is forbidden. It is forbidden to speak about House Edelgard. It is I don't think I've heard that erased before, from the but I know books. of you. The Agin, do you know of this house maybe? Have you heard to any, or maybe Renault while you were training to be a knight in the Empire? I actually think I did. Oh! Alright. I know of the other, but this one. The truth is, I've been looking into this information for a few years now, and I did had some help. The thing is, there were many founding families in the past, many more than people usually know about. And House Edelgard was one of them, who was erased, or I would say burned from existence 100 and some years ago. I do not have the specifics of this. I do know that Pelennor Edelgard was a very loyal and powerful knight who was in the service of Emperor Magnus. I believe was the one who ruled in that time. It is said that this tomb was built in secret, and it holds the remains of this Lord Pelennor and his most loyal and powerful knights. I wish to find this. Here's the deal. You help me find the tomb. You help me go into it. Every information I find about the tomb stays with me. Scrolls, books, whatever I can find.
you can keep anything else. Any treasures you find, any, I don't know, items, whatever. What do you have so far? Do you have a location or a zone, maybe a... I cannot divulge that yet, but the last all right. piece I need was embroidered into a very beautiful and old tapestry that our little Lord Bastian has. Oh, I Well, see. look at that. How the pieces all fit together. So, now that I know that you are the heroes and I've seen Lord Bastian treating you with some kind of respect and interest, I know that he has invited you to his mansion. Yes, tomorrow evening. I need you to get that tapestry. To steal it. Yes. Can't we You just... need the whole tapestry for this? I don't know. I might be able to study it in an hour or so and get the information, but I still need to see it. And We do know, I mean, we just found out that Lord Bastian has a vault of all of his collections. I of all know, of that's his why I am collectibles here. I know. that he likes to show off to his guests. Yes. I've been in Stilno for a few months now, trying to find a way inside of his mansion. Until now. Would you like to join us tomorrow for dinner? You could Yes, sneak we in could. with us and we can distract him. You can study it at your leisure. And that way, if it won't go missing, so he won't find out, and you will be there and out with us. We can safely escort you in and get you out. So wait, you want me to get with you into the mansion, somehow get my hands on the tapestry and study it, and leave it there? No, I want you to spend an hour looking at the damn thing. Yes, take your time. I We hope shall it's enough. distract him. I do hope it's enough. If it isn't, you will tell us and we will take it. But So you will accept You my can. quest? well, we are going to dinner with him anyway. Might as well make it fun. Să uite la Right. restul. Să uite la restul. Right? Și mă uit după la voi. Hell, she can take my place. It will be fun for me. Yeah, Or but she you- can be an it's honorary expecting of all member of of the us. Trailblazers. Why can't she just be an honorary member of the Trailblazers? I'm She- fine with the that. Lord did see her with us in the yesterday, so That's But- correct. Yeah. I mean, but I my dear was Dark Knight, you are very recognizable. I'm sure the Lord will. I was disguised as a boy, but yeah, I mean, when I cast the spell, like, Yeah, but at the end, we were together. You were helping, you're healing us, and the Lord was telling of his speech and all I of mean, that. I don't so care. maybe you. I don't care how you do it, but I need to study the tapestry. That is the last piece that I need to find the forgotten tomb. The tomb of the You forgotten will have a ones. dress. Și dau rochea ce... Adică stai că dus-o, de fapt, ori eu nu mai... Ea e mică, are 1,40 m și ceva Da, șușniță. da. Oricum n-am rochea, nu. I do have... We cannot steal it. I will tell you that right now. Stealing's out of the question. We could just borrow it and bring it back, but that would... I mean, maybe he will notice it's missing. So, yeah, and if it's a tapestry, I'm imagining something like not quite this small, right? So it would be Oh. difficult. I do not know its dimension. I've read some books, but and I Then- do know that it's in his vault, in his room, whatever. Then join us. We have access to this vault. You can come with us. Do We we will distract him. Yeah. do we have access to the vault? What do you mean? Well, Madame said he likes to show all of his nobles, all of the collections and his vault to present it to his friends. And we are his new friends tomorrow. So I'm sure he would like to brag about all of his stuff. I will ask him to show us Yeah. his vault. If we are to do this, we should think about this a little more.
and have like a plan Okay. B or maybe even a plan C. I do not wish to just go there and improvise. I mean, Oh, we need to we talk shall about have this. a plan. The script will be flawless, but there's always room for improvisation. Of But course. stealing a really big tapestry might be a bit harder than just going in there and Looking at it. looking Maybe, at Seeing it. it. maybe Maybe sketch something in your book. Maybe we can sketch parts of it in our. Orion is a wonderful artist. He could join you in copying it while me and the rest distract the nobles. And alright, but this will take some time. I mean, we still need like, I don't know, 20 minutes or 30 minutes at the minimum to like see it. I'm sure the Lord will be very interested to talk about all of his collections. He will ask us questions. The Madame provided me with a most magnificent dress. I'm sure I can play my part well. He likes Mikote girls. I am honored to be his guest tomorrow. It would be, I'm sure it'd be enough. Ever petitioned the Lord to look at it? Oh yes, do you ask directly? I do not want others to find out about this tomb and about me trying to find it. This is the secret that must be kept between us. This is of the utmost importance. Well, I'm pretty sure we can also help you get invisible. You know. That would be good. I mean, if I can stay in there invisible and draw some sketches, and maybe it But will. then if he closes the vault, you will be trapped there. That's why I need you. We can take care of it. We can distract him enough, and we can make him. We can lock you in and leave something behind. Say we dropped something, and if you can open it, Yes, we can take it back. it's easy. Again, I do believe that we need to think about this. I am willing to put myself at risk here. This is very important to me. We will not put you at risk. You can come with us. But we I will would appreciate escort. it if you could, I don't know, protect me, help me get out of there, maybe Dar să aid ne me. înțelegem, nu am zis că o lăsăm singură acolo, tocmai, că Alright. vine cu noi, cineva stă cu ea, deci So așa you are vorbeam. willing willing to take this quest. I just had two questions just out of curiosity. Alright. I know you said you want to keep secrets, but is this for you? Is this a personal matter, or are you simply doing it as a curiosity as a scholar? This is a family. This is a family matter. It is all I can say for now. I see. It is And personal. second question, și mă uit la foaie. It mentions that the reward is unknown, so can you talk about? Yes, about the reward, ca și fațadă, I'm willing to pay some coin, but the real reward is for you to get any treasure or anything that you can find inside of the tomb. So, are you saying that we will go with you to the tomb once Yes, we figure out yes, what yes. There are two parts to this quest. First, help me find the tapestry and find the location, and then we go to it. I do know that it must be somewhere here in the Frostlands. I see. Ne-a zis cum o cheamă pe tip în afară de Noel? Just Noel. Just Noel. Mm-hmm. Acum, așa ca și că e destul de târziu, nu știu dacă recunoașteți numele de Edelgard. Ar trebui 2 dintre voi să recunoașteți numele. Atâta zic. Eu am tot felul de family names, Alin dar a zis că știe. Alin a zis că știe, nu? Așa e, Eu? recunoști? Da, nu Nu. ai zis că recunoști numele Edelgard. Ai zis că nu Mai știe, da, dar specific- după aia te-ai uitat și nu. Mai specific, Echo și Carabas ar trebui să știe The House Edelgard. Băi, Sau mai, Wait, stai că mi-e... Eu trebuia. sau mai degrabă numele de Edelgard. Eu nu. Wait. Eu știu că înseamnă Hai. gard de nobil în germană, parcă. Corect. Leader și... Corect. Aia da, dar... Oh my god. So, Oh my god, dați mie un hint. O să mă uit la Carabas și o să-i zic...
Oh my god, ce What? proastă. Deci erau câteva pagini deja, n-aveam de unde să știu. Carabas, darling, What? do you not recall Luca telling me specifically when we met? Am I remembering this wrong? Didn't Luca say he was Luca Edelgard when I first met him after the whole fiasco? Zice asta de față cu toți, aude și Noel? Nu, mă duc lângă Carabas și Ok. spun lui. Ok. Nu vreau să În camera asta mică. Da, păi voi vorbiți, de cât timp Orion a vorbit acum și a întrebat-o, eu mă duc lângă el. și Poți să-l spun scoți asta. afară din Poate cameră. are course. perception mare. Nu, ai grijă. Păi îi zic mai încet, ea vorbește cu Orion, știi, și atunci îi zic. Să zicem că dacă vrei privacy în camera asta mică, nu o să o ai și e logic. Dacă vrei, trebuie să ieși afară pe hol. Ok, îl iau afară pe hol, trag, Carabas, What? și zic chestia asta, că... Am I remembering this wrong, or, didn't Luca? And then it dawns on Carabas. Fuck, he's an Edelgard. Okay, so I'm remembering this right? I'm not Yes. when it comes with names, but this was very specific. Și am It's notat, fucking shit, că am notat. Adică, quite old. the child is old. He's 15 or something, right? No, he looks 15, but he's much older. You're joking, right? He was like a teenager, right? Right, and I'm a farmer. What the fuck? But he didn't say anything when I called him child and boy and Oh, we you don't- must we hate don't- me. Understand, we don't really talk much about our past. But I do know that he was. It was an... But Și mă there was- apropiu și mai tare de tine, ceva de genul. It was an illusion? Or... No. He has a way of keeping himself looking young. He's been 15 for quite some time. And He he went didn't into really the... reveal much, but what I do know is that his family was eradicated. There was a plot against his family. Well, yes, Noel just told us that the House Edelgard was... Oh. Am uitat, deci nu știu de cât mi-am notat și... doi trebuie să știe și eu cine, Alin, Mihaiu... Fucking shit. And he went into the capital to look for us. Oh, I keep forgetting to tell you. Madame told me that Luca went back to the capital to try to save us after he heard that we were captured. I told her to maybe get in touch with him, tell him that you are alright so he can get back. Yes, you did good. That's correct. I guess we now more than ever Yes. do have to help our Noel friend. Wait. I found Yes. my notes. Nu știu ce notițe ai tu, eu am numai scurt cum să prezent a mea aici. Same. He was a noble. His family fought in the Gallian Wars. It seems you have a knack for And the plot, a specific type of friend you make. the plot of the Golden Blood has eradicated his entire family. That's about all I know. What is with And you the and fact that he's a feudal god. what is with you and nobles that have their household in ruins? I mean, you are free for free now. I mean, all right. Listen, I have a news for you. Yes, tell me. Mă uit în jur, suntem singuri acolo pe hol, da? Și fac sensul mai aproape și vreau să îți zic la ureche, dar cum ai urechile pe cap, știi? Te apleci, să zic la ureche. You grab an ear and you pull it down. Da. Mă lași să ating urechea?
Da. Oh my god, I've always wanted to touch Vera's ear. Ok, și iau și urechea și zic, listen, this might be a shocker, but Renault isn't actually called Renault, you know that already. I what? What do you mean I Renault. know that already? Păi ne-a zis Ne-a el. zis Morac și el ne-a zis când, nu Ne-a Morac, zis că ăsta, nu e Vice. numele lui, adică... Ai zis și tu la un moment dat, da. Da, și el ne-a zis, Ce his real name is Albert, but also... Stai că am uitat numele. Can I say Benoit? Benoit, yes, he was member... Wait, What? you knew But that it's he on was a member of the Patmai. House Benoit? Yes. And here I thought I was going to give you brand new information. Like, when I told you about Orion, now I was going to come to you to tell you a lot about our new friend, Renault. You also have now Agin, your best friend from the Seirei, who is also a noble of a fallen house in the Empire. Why are you tracking all of these fallen nobles? It's really, really interesting to me. I'm not tracking And you anyone. are just a farmer, Echo. right? This shit happened. Yes, I'm a fucking farmer. I've never lied to you, Echo. I'm a farmer. That's all I am. That's all I'll ever be. But you are also a hero now. Which I Also know it titles. doesn't make you happy, but it is what it is. Alright, so you knew about Renault. How did you... Și stau un pic și mă uit așa și like... Did you drink his blood as well? I don't say yes, but I don't say no. I'm just gonna look away. You are... Given Alright. freely. Given freely. Yes. Alright. I see. You are going through all of us, I see, so aging must be next. Bon appetit! Și intru înăuntru. So yeah, so this Magnum, I believe he fell in love with Lord Pelenor's wife, and I believe he violated her. She was a very honorable woman. So yeah, but again, Orion, as I said before, this is a family matter, and it's very, very important for me to find it. So... It is important for you, Noel, darling. It is important for us. We So shall you help. said it's a family matter, so are you saying that, are you one of the Edelgard's descendants? I am saying that this is important to me. If you Doesn't are, matter. if you help me, if you help, Let's make this short. Apologies for the interruption. It's personal for us too. what? You're in, Noel. Congratulations, you're a trailblazer. You're coming with us. And with that, we're going Well to end said. tonight's Well. session. Da. Perfect. Nice. Ok. Nice. Eu nu mai țineam minte asta cu Benoit, dar parcă când ne Știu, de la zis început, când eu... Deci, am aflat prima oară. deci, stați un pic. Agin și Orion nu știu. Ei n-au auzit de Benoit. Am Da, aflat de la mai început mult. n-au auzit. Eu ziceam lui Mihai, Ne-ai auzit că i-au zis Benoit când o zis? Eram Nu, și, eu nu era vorba și- de mine aici, e vorba Era de și mine. Agin, era și Agin acolo? Nu. Nu, Nu? tu, Mihai, tu n-ai Ai- auzit. Cine? Acum ai reacționat de parcă n-ai auzit, nu știai tu, Mihai. Da, nu mai țineam minte, știam că... Alin chiar nu mai țineam Deci minte că... I-am zis lui discuția- Ștefan, mă rog, lui Discuția Da, a că ați fost... avut timp moment. Ah, ok. Discuția a fost între ei. Data trecută a fost o discuție între Renault și Echo. Pentru că Echo a văzut de Renault și nu mai țin minte exact dacă i-ai spus că ești Benoit sau nu. Dar... Eu- Mie nu mi-a spus. Mie mi-ai spus cu siguranță. E știu că mă cheamă Albert, sau că unul dintre numele mele e Albert. Dar nu știu Benoit de unde ar ști. Eu i-am zis că Acum de la știe. un House Benoit, eu i-am zis lui Carabas. Eu am vrut să-i dau informații lui Carabas și el o... Păi da, dar de unde știa Eco? Auzi că Alin... Dar zice că- tu nu știi, tu ce știi? Uite, acum știe. The Mikote extracted the information Ce again. pot să zic, ca să nu facem metagaming. Deci nu-i... n-are informația Dar nu asta meta.
Dar mine nu mă deranjează dacă știu oameni. din discuția lor. Deci nu, Adriana, Mihai, Ștefan. deci nu știe din discuția lui Alin cu Ștefan, lui Renault cu Carabas de chestia asta. Ok. Deci nu facem men. That was my Da. information. Da. That I was willing to share with my darling friend Carabas. Dar nu că el o trebuie să bea sânge, să știe. Dar i-am Aia a zis, fost chestia. Nu din cauza sângelui. El mi-a spus. Păi eu nu știu, eu am zis că eu am crezut că l-ai luat așa. Trebuie să ne uităm pe înregistrare, nu mai țin minte exact dacă i-ai spus că ești Benoit sau nu. I-am spus, am dat noroc cu I-am el. spus. Nu. El i-a spus Nu. că nu, dar nu. Da, așa a fost. Da, Eu da, mă da. refer la Da. Renault cu Eco, când ați discutat data Nu. trecută Renault cu Eco. Spun eu sigur că nu mi-a spus, asta știu eu sigur că Nu, nu mi-a ok. spus. Nu i-am spus pe nou. Ei i-am spus doar Albert. Doar Albert. Da. Deci atunci Da. tu, Eco, ai Da. făcut asta așa. Ok, am înțeles. Că el Da, mi-a spus mă. că mi-a spus de Aiden, atunci am avut discuția aia și știu că mi-a zis el că name, că stage name, nu mai știu, chiar o zis ceva de stage names, că different name, că we are all idiots, că nu folosim alt nume și uite. Bun, deci Și-au luat nume, ideea tot. e să ținem minte că de fapt doar, deci Carabas știe că e Albert Benoit, că i-a spus și Eco Da. se Da. pare că știe, i-a spus lui Da, Carabas altundeva. că știe că e Albert Benoit, atât. Eu am vrut să fiu aici, Deci Agent și Orion, voi habar n-aveți de chestiile astea. Da, da. Got it. Da, și Dacă de-aia nu am știa- blocat atunci când a zis lui Carabus că mi-ar fi plăcut să știu și eu că eu am și eu cu Benoit chestii. Chestii, da. Ok, so the plot thickens. Se pare că The Tomb of the Forgotten Knights are legătură cu House Edelgard, care was one of the founding families, care a fost distrusă, Da. arsă, ștearsă din Ei, istorie. avem o problemă de side questing. Also background story. It's good. It's good. Toate se leagă, Da. toate se... Să nu se leagă, e fain, dar... man, there's a lot of bad shit going on, știi, și noi nici nu ne-am apucat. Deci suntem acum în pasul ăla în care facem curățenie înainte să te pui de învățat sau ceva, știi? Mihai, scuze, zi-mi încă o dată, Drew și mai cum, ca să notez un pic, ca să știu. Barrymore. Bravo. Ăla-i. Wait, Grace, dar scrie pe Discord, l-am scris pe Discord. Da, eu nu știu să intru pe Discord de pe calculator acum. O să n-am închid aici. înregistrarea. Mulțumesc pentru sesiune. Noi mulțumim.